Salutare! Al doilea episod pe ziua de azi. Este plătit. Adică este plătit, nu știu sigur. L-am scos de prima, l-am până la urmă eu de la merge la toată strada. Mă rog, la singura Wi-Fi și care o mulți bani și toți sunt conectați la ei. Dar chiar nu știu de ce. Și nu o să zic numele ca să nu fac firmă, dar nici nu știu cum să nu ține. Dar la rus sau regulea cu vreme. Da, și că am jucat. Dați-vă și voi. Nu este calculul până la urmă. La mine să facem oricâte sute steam, dar... What the fuck? Da, bine post acum live mai și de aici. Rog, foto să întreb. Voi ieși de aici. Nu știu de mi-a dat. Wow.
Și hai să dau save și exit și dacă îl spawnez aici tot la fel o să încheie episodul. Pentru că trebuiască să o să aici o să mai plimb doar un pic. Spun știi acestea până la urmă. Pauză. Să mă prieteni aici încheie episodul.